Deși se vorbește de importanța colectării selective a deșeurilor la nivel național, în conformitate cu standardele europene, astfel încât să protejăm cât mai bine natura, din păcate, în foarte multe comunități, indiferent că vorbim de orașe sau de comune, această colectare reprezintă o problemă gravă. Deși autoritățile au pus la punct servicii de salubrizare locale, au montat astfel de pubele speciale unde să poată fi depozitate deșeurile în funcție de proveniența lor, dacă sunt de sticlă, dacă sunt de plastic, e bine, încă nu avem mentalitatea necesară pentru a păstra curățenia așa cum se cuvine, astfel că foarte multe râuri și pârâuri din județul nostru au devenit pe alocuri adevărate depozite de deșeuri. Nu mai vorbim de implicarea pe care au aceste deșeuri asupra mediului înconjurător, pentru că pe foarte multe cursuri de apă nu mai găsim nici măcar un singur peștișor, dar aminte să mai vorbim și de alte vietăți. E bine, încă susțin autoritățile, trebuie să mai lucrăm mult, mai ales la mentalitate, pentru a ajunge acolo unde ne dorim cu toții.